Bună, dragi prieteni și prietene, și bine ați venit la Miha în bucătărie! Astăzi vreau să vă fac o mare surpriză, o prăjitură foarte iubită la noi în familie. Prăjitură Reform se cheamă. Nu știu dacă ați mai făcut-o, eu n-am mai văzut-o și o să vedeți despre ce este vorba la mine în video. Urmăriți video de la început și până la sfârșit pentru lista cu ingredientele, așa cum le pun, așa le și notez. Pentru început avem 7 ouă separate, din care 7 gălbenușuri le voi face o cremă pe abur, dar mai târziu. Încingem cuptorul la 180 de grade Celsius, temperatură sus și jos și încep prin a bate cele 7 albușuri. Prima dată sare, după gust, adică trebuie neapărat sare. O să pun și peste gălbenușuri puțină sare. Și acum încep să bat. Am pregătit o tavă, să vă arăt tava, 43 de centimetri pe 33 de centimetri. Este de preferat, dacă nu aveți așa tavă mare, faceți în 3. Avem nevoie de 3 foi. Eu o să fac jumătate de porție, dacă vreți o prăjitură mai înaltă, mai mare, dublați cantitățile. Eu voi împărți această foaie în 3 bucăți. Dumneavoastră faceți, dacă doriți, în 3 tăvi de aceeași mărime. Ne trebuie 3 foi. Bat acum albușurile cu sarea până se spumează foarte bine și adaug zahăr în ploaie. Zahăr între 80 și 100 de grame. După ce am bătut bine beziaua, voi adăuga 40 de ml de ulei. Ulei de floarea soarelui de care vreți și doriți. 40 de ml de lapte, să pun tot aici, o esență de vanilie, o lingură mare de lapte praf și voi face cu mixerul încă câteva minute. Până încorporez bine uleiul, laptele și laptele praf. Acum peste bezeaua mea voi cerne 60 de grame de făină albă cu o linguriță de praf de cot și o lingură de amidon de porumb. Voi cerne totul aici. Voi amesteca foarte lejer pentru a amesteca făina cu toate celelalte. Pentru doritorii de gustos, aspectos și eleganță, puteți să vă abonați la canalul meu de YouTube, Rețete Culinare cu Miha, pentru rețete super bune și delicioase. Este gratuit și cine dorește și pe Facebook în comunitatea miha.de și acolo vă puteți abona, să vă înscrieți în comunitatea mea cu rețete, cu poze, cu ce ați gătit de la mine, de la altcineva. Puteți să intrați și acolo și să fim prieteni. Mi-ar plăcea foarte mult să vă cunosc mai bine. Mulțumesc frumos, totul este gratuit. Scrieți în comentarii de unde mă urmăriți. Și eu vă pup cu drag oriunde v-ați afla și oricum v-ar chema. Bine ați venit la Miha în bucătărie. Amestec bine făina cu celelalte. Tava este tapetată cu hârtie de copt și foarte puțin unsă. Peste această bezea, așa trebuie să arate, să fie groasă. Voi pune 150 de grame de nucă tăiată. Deci nu tocată prin mașină, nu măcinată, tăiată bucăți mai mari. O să pun nuca aici. Este o rețetă extrem de delicată, extrem de fină și o să vedeți la sfârșit despre ce este vorba. Prăjitură Reform, așa se cheamă. Amestec foarte bine, să încorporez toată nuca, după care o voi turna în tavă și o voi da la copt. O să vă spun cât a stat la mine în cuptor. Acum colesc în tavă și voi nivela pe toată suprafața tăvii. Dumneavoastră apăsați clopoțelul pentru a primi notificări la timp cu tot ceea ce eu gătesc la mine în bucătărie.
Să fiți la curent cu tot ce fac. Am așezat totul în tavă, așa arată tava mea. Acum o voi pune la cuptor și o să vă spun cât a stat la mine. Rămâneți aproape, imediat urmează și crema pe abur. Acum voi face crema. Am pus apă într-o oală pe foc să fiarbă, deja fierbe. Aici am cele 7 gălbenușuri. Le amestec puțin, cu sarea, bineînțeles, peste care voi adăuga între 80 și 100 de grame de zahăr. Puneți exact după gust, cât vreți dumneavoastră, atât de dulce faceți. Voi mai pune 2 linguri de apă călduță și un pachetel de zahăr vanilat. Și voi bate foarte bine pe abur până când se leagă crema mea, să devină fermă, tare și lipicioasă. Foarte important. Am amestecat și acum pe foc. Și bat câteva minute bune până când este gata fiartă crema mea pe abur. Bolul nu trebuie să atingă apa de desubt din oală. Focul moderat, nu prea tare să fie. Deja începe să se lege. Dragii mei, crema mea s-a fiert. Arde, frige. Așa arată crema, nu pot să o țin pentru că arde tare vasul. Voi lăsa să se răcească la temperatura camerei, după care continui rețeta. Aici blatul s-a copt. L-am ținut 25 de minute la cuptor. Acum îl voi răsturna. Arată excelent. Și uitați cum arată blatul meu. Excelent, foarte elastic și foarte bun. Acum îl las și pe el să se răcească la temperatura camerei. Voi face ordine și o să revin imediat și cu umplutul și cu crema și cu toate astea. Rămâneți aproape. Dragii mei, am tăiat acel blat din bezea în 3 părți. Așa arată blatul meu, foarte elastic. Deci am 3 bucăți exact la fel, pe care le am pus deoparte. Aici am 150 de grame de unt moale la temperatura camerei, peste care voi pune cacao. Am aici 2 linguri mari de cacao. O să pun cacao peste unt și o să mixez foarte bine. Așa, mixăm untul foarte bine cu cacao la viteză mică, bineînțeles, să nu umplu bucătăria cu cacao. Întâi amestec așa, după aceea amestec cu mixerul. Așa, am amestecat foarte bine untul cu cacao și așa trebuie să arate. Peste această cremă de unt voi pune 300 de grame lapte condensat caramelizat. Căutați în magazinele mari, trebuie să găsiți. Voi turna laptele condensat caramelizat peste unt și voi mixa foarte bine. Mixez foarte bine laptele condensat cu untul și cacao la viteză mică. Am obținut o extraordinară cremă. Uitați aici ce cremă am obținut. Și este doar o parte. Aceasta este minunata mea cremă. Și nu este gata. Așa trebuie să arate. Acum voi incorpora din această cremă fiartă în unt și voi mixa până termin de incorporat crema fiartă în unt. Adaug așa câte un polonic din acesta până gata de incorporat. Adaug și restul de cremă și o voi incorpora bine. Și minunata mea cremă este gata. Am obținut o cremă de mare clasă. Așa arată crema mea. Cu cremă fiartă din ouă, lapte condensat, caramelizat și multe altele. Urmăriți video de la început și până la sfârșit pentru o reușită perfectă. Trebuie să vedeți filmul.
ca să vă iasă totul ca la carte. Rețeta mea originală, nu altceva. Acum o să pun 2 blaturi deoparte, iar pe unul o să încep să îl umplu și voi pune din cremă. Pun crema direct pe prima parte de blat. Punem cremă destul de consistentă și de multă. Și vom face o prăjitură de lux. Acum o să pun blatul numărul 2 peste cel de desubt. Voi apăsa, dar foarte încet, să nu deplasez crema de desubt. Și voi pune altă parte de cremă. Nivelez frumos, la fel ca și la primul. O să pun toată crema care mi-a rămas, peste care voi așeza a treia parte pe care voi pune cu partea de desubt deasupra. Apăs foarte finuț și voi face puțin și marginile. Și așa arată prăjitura mea de astăzi Reform. Și nu este gata. Acum voi topi 100 de grame de ciocolată amară cu 80% cu cacao, deci să fie foarte, foarte amară. Peste care voi pune 2 lingurițe de ulei. Torn uleiul și o să pun la microunde pentru câteva secunde pentru a se topi bine ciocolata. Am topit foarte bine ciocolata. Acum o voi turna peste prăjitura mea și voi nivela pe toată suprafața. Am pus toată ciocolata. Acum deasupra voi pune nucă măcinată peste tot. De data aceasta avem nevoie de nucă măcinată. Și înăuntru un blat, nucă tăiată, nu măcinată. Să pun peste tot. Și așa arată minunata mea prăjitură. Dar o să o pun la rece și o să o las până în momentul în care o să pot să o tai și să vă arăt minunea. Rămâneți aproape și mereu pofticioși pentru ceea ce urmează. Să vedeți produsul final. Vă pup, ne vedem în curând. Bună, dragii mei! Prăjitura mea este gata pentru a vă o arăta. Așa arată prăjitura mea de astăzi, Reform. Incredibilă și excelentă. Cea mai bună prăjitură. Aici este partea unde s-a scurs ciocolata, cele 3 foi și crema aceasta, cea mai bună cremă. Aceasta este prăjitura Reform de astăzi. Încercați cu mare încredere această rețetă în premieră. Aceasta este o premieră. Aici am, pentru degustare, așa, 2 bucățele, să vedeți cum arată mai de aproape. Așa tăiată. Am tăiat una mai mică pentru degustare. Să vă arăt cum se taie. Se taie foarte ușor și este incredibil de bună. Top! Mă scuzați. Merită un big like. Mulțumesc foarte mult că ați stat cu mine alături până la finalul acestei super rețete, plină de nucă și tăiată și tocată. Și dacă aveți gusturile mele, încercați, apăsați clopoțelul pentru a fi la curent cu toate noutățile pe care Miha le face la ea în bucătărie. Până la un nou video și mai bun, toate cele bune, vă pup, la revedere!